Și acum, ia să vă întreb eu pe dumneavoastră, frumușel așa, mâna sus, cine știe samba? Nu știm samba? Ba da. Vai de mine. Nu, doamna. Samba. De Janeiro. Dar am văzut doar eu. Vorbim după spectacol. Deci nu știe nimeni să danseze samba. Ce ziceți, ne ajutăm de copiii ăștia să ne învețe? Sau îi lăsăm pe ei? Și noi doar îi privim, nu? Și îi admirăm. Dragii mei, haideți să vedem ce a făcut domnul profesor Florin Dobre cu grupa mare de dans sportiv Samba. Brasil. Mulțumim! Vă mulțumim din suflet, copii minunați! De altfel, le mulțumim din suflet și celor doi profesori pentru răbdare, ambiție și dragostea pe care le dau copiilor noștri în fiecare zi. Ce ziceți? Ne întâlnim la sală într-o zi? Să ne învețe și pe noi? Vreți?